Se vede cum se mișcă, nu? Aici e vasul de toaletă propriu zis cu lichidul albastru. Să facem proba, da? Ia să vedem, avem curent. L-am rupt exact când am vrut să-l pun. Bună dimineața, dragii mei prieteni! Aventura continuă. Vreau să fac o mini recapitulare cu ce s-a întâmplat până acum. După cum știți, am promis o serie de vloguri cu viața la rulotă în Anglia. Așadar, am ales campsite-ul, m-am hotărât, ați văzut în episodul trecut. Țin să precizez că am plătit pentru acea locație 1480 de lire pe întreaga perioadă a verii, adică summer season, cum îl numesc ei, din martie până la sfârșitul lui octombrie. Dacă facem o împărțeală la vreo 8 luni de zile, chiria pe lună ajunge undeva la 185 de lire. O să vă mai vorbesc și detaliat despre costuri într-un episod următor pentru cei interesați. Deci am ales campsite-ul, rulota o știți, este Swift Challenger 530 for berth, adică de 4 persoane, cea în care am locuit și anul trecut. Acum merg în campsite pentru că trebuie să mă întâlnesc cu băiatul respectiv care mă va ajuta, este angajat al campsite-ului, mă va ajuta să o mut de pe zona de storage, să o mut în zona propriu-zisă, pe locul ales. Dar în episodul de astăzi vă voi arăta și cum îmi voi transforma rulota într-un cămin funcțional. Efectiv o voi instala, vreau să atașez și cortul, tot în acest episod, și să fac conexiunile la apă, la curent și la gaz, astfel încât să simt că am tot ce îmi trebuie și acces la cele necesare. Stați aproape și hai să vedem transformarea care urmează și ușor instalarea rulotei și transformarea ei într-un cămin cât mai prietenos. Am ajuns în zona de storage, aici unde frumusețea asta este parcată. Tot ce trebuie să fac acum, am cheile aici, e să descui încuietorile de la roți dintr-o parte și din cealaltă. Mai are un sistem de blocare aici în față și să mă uit puțin pe înăuntru, să mă asigur că totul e în regulă, apoi să merg la office să le spun la doamnele alea că pot să o mut efectiv. Deci o pregătesc pentru tractare și apoi va veni băiatul de aici din campsite și mă va ajuta să o mut de aici pe locul ales data trecută. Și iată, o am plasat aici pe locul 11, exact pe care l-am ales, însă nu este perfect așezată, este puțin înclinată în stânga. Ce voi face în continuare? Mă voi folosi de moving motor, adică din telecomandă o voi muta mai în față, mai în spate, mai în stânga, mai în dreapta, exact cum îmi doresc. Acum să vă arăt cum se face conexiunea la curent. Cablu frumos, pang, are și bateria asta care se încarcă automat. În momentul în care rămâi fără curent, poți să rulezi absolut tot din rulotă folosindu-te de această baterie dacă este cazul, fiind mereu încărcată. Deci ne conectăm acolo cu cablu frumos pe dedesubt, tras pe după roată, pentru că avem experiență și știm cum să-l punem. Frumos, exact până la stația de alimentare. Aici scrie please reload credit, adică să băgăm credit. Ca să băgăm credit, cu un card din ăsta pe care tocmai l-am încărcat cu 30 de lire, tot ce trebuie să fac e să ating acolo, ia să văd, se încarcă automat. Reload succes și mi-a băgat balans 30 de lire. Deci practic avem curent de 30 de lire și o să vă zic cât o să mă țină și cât de repede o să-l consum. Asta este alimentarea cu curent.
Practic acum am în rulotă acces la curent, prize, tot absolut. Ca să pot să o mut stânga-dreapta, trebuie să mă folosesc mai întâi de cheia asta și să apropii motorul ăsta, practic să vină lipit de roată și apoi din telecomandă să pot să o mișc stânga-dreapta. Ia să vedem. Și acum, ca prin magie, o să vă arăt cum o mut din telecomandă. Ia, vreau să o dau mai în spate în primul rând. Pornim telecomanda, hai. Nu în față, în spate. Se vede cum se mișcă, nu? O dăm mai în spate, hai, mai în spate, mai în spate, mai în spate. Așa. Pot să o centrez de aici stânga-dreapta, vreau mai în stânga, mai în dreapta. Ia să vedem. Cred că e suficient de mult în spate, nici nu vreau să mă bag cu fundul în gardul ăsta. Și aia e tot cam așa, cam la distanța asta. Ia să o dau puțin mai în față totuși. Ia uitați-vă la roată. Pornim ăsta, ia. Vezi? Pot să o mut de aici dacă vreau, pot să o duc pe spațiul ăla din partea cealaltă din telecomandă. E foarte mișto. Nu toate rulotele au așa ceva. Da, vreau să o centrez și la urmă vă arăt poziția finală pe care am amplasat-o. Ok, v-am arătat cu conexiunea la curent cum am procedat. Acum vreau să vă arăt cum m-am conectat și la sursa de apă. Efectiv, asta e sursa mea de apă, un butoi de 40 de litri pe care îl încarc de fiecare dată, cu o pompă electrică conectată la rulotă, am apă. Și da, un butoi de ăsta de 40 de litri, la câtă apă consum eu, având în vedere că dușurile nu le fac în rulotă, ci în dușurile special amenajate pe care o să vi le arăt, mă ține câteva zile, aproape o săptămână, un butoi. Și aici este canalizarea, practic. Asta este scurgerea de la toaletă, nu de la toaletă, pardon, de la bucătărie și de la baie, de la chiuvete. În acest bazin pe care când se umple îl schimbi sau te mai faci că uiți și îl lași de mai curge și prin pietrișul ăsta și efectiv se duce în pământ. Atâta timp cât nu folosești chimicale, eu consider că e, cum să zic, friendly cu natura. În continuare vreau să vă arăt cum pregătesc vasul de toaletă. Pentru cei care se gândesc că dacă stai la rulotă și îți faci treburile numărul 1, numărul 2 este o treabă mizerabilă, țin să precizez că nu este și vă arăt și de ce. Acesta este vasul de toaletă care este etanș. Cum se procedează? Asta este o soluție specială care trebuie adăugată în vasul de toaletă cu o cantitate de apă. Este un produs chimic foarte puternic care instant, efectiv, diluează tot ce ajunge în vasul de toaletă. Numărul 1 și numărul 2 mai pe românește. Având în vedere că eu nu folosesc toaleta pentru numărul 2, că nu mă dor picioarele să mă duc până la WC-urile de acolo, ci doar pentru numărul 1 sau pentru numărul 2 când e mai urgent, să zic așa. Dar chiar poți să folosești toaleta absolut normal ca orice WC-ul. Este un bazin foarte mare, până se umple poate să țină și mai mult de o săptămână. Și dacă folosești produsele speciale corespunzător, nu se întâmplă absolut nimic, nu miroase nici când îl golești, nici când îl desfaci să pui asta. Și vă arăt imediat cum fac. Apeși pe clăpița asta, se scoate de aici, frumos, ridici de chestia asta, încerc să și filmez și vă arăt în același timp. Da, ridici de asta, aici desfiletezi și aici pui soluția asta, puțină apă, agiți foarte bine canistra asta, îndoi chestia asta la loc și o pui la loc. Asta în vasul de toaletă. În vasul de la WC, de unde trage apa, bazinul de apă,
se bagă un alt lichid special de culoare roz pe care o să vi-l arăt data viitoare, că încă nu l-am cumpărat. Deci aici vine apa efectiv de tras când trage apa la toaletă cu lichidul roz. Aici e vasul de toaletă propriu zis cu lichidul albastru. Lichidul roz cu numărul 1 sau numărul 2 ajunge aici. Aceste două substanțe fac o reacție chimică între ele și efectiv când te duci să discarci asta la spațiu special amenajat, e doar o apă albastră, frumos mirositoare. Ia că am găsit o canistruță, nici nu știam că mai am. Scrie 25 de doze, ăsta e lichidul despre care vă spuneam că merge în acel vas. Eu pun de obicei direct în canistră, se amestecă foarte bine și după aia pun apa cu tot cu acest lichid direct în vas. Hai să facem o scurtă recapitulare. Am centrat-o cu moving motorul, i-am pus picioarele jos, de desubt are 4 picioare pe care se stabilizează, 2 în față, 2 în spate. Am conectat-o la sursa de curent prin cablu, frumos până acolo. Am conectat-o la sursa de apă, avem curent, avem apă. I-am conectat instalația de scurgere, bazinul de scurgere. I-am umplut vasul de toaletă cu lichidul roz și am pregătit vasul de toaletă cu lichidul ăla foarte acid albastru despre care vă spuneam. Deci toaleta funcționează, apa funcționează, curent avem. Așa. Este centrată, echilibrată, n-am mai filmat toți pașii, dar am folosit o cumpănă tradițional la interior și hai să le și probăm, să vedem dacă merg. I-am pus și locărele la roți, unul într-o parte, unul în cealaltă. Hai să vedem înăuntru. Să facem proba, da? Ia să vedem, avem curent. Avem curent. Ia să vedem, avem apă. Avem apă. Ia uite ce duș am aici. Pot să fac duș aici. Ăla e aspiratorul meu. Se încarcă frumos. Am dulapuri aici să-mi depozitez tot înainte. Haine și tot ce vreau. Antenă frumos, reglabilă de aici, stânga-dreapta. Aerisire la toaletă. Ăla e Alex, băiatul cu acțiunea de aici din campsite. Iar acolo e cortul pe care nu mai am chef să-l mai instalez astăzi. Deja e târziu. Mai rămâne de făcut instalația la gaz. Trebuie să mai instalez cortul. Frigiderul deja a pornit pe curent. Da, și să vedem ce mai urmează. Ce mai urmează rămâne de văzut. Mâine de acum. Atât pe azi. Chiar dacă pare ușor, nu e chiar ușor, m-a vlăguit, m-a închinuit, m-am învârtit de jur împrejur de 1.000.000 de ori până o centrezi, până o reglezi pe poziție, îți dă puține bătăi de cap. Cam atât vă arăt astăzi, atât am făcut, atât vă arăt. Mâine continuăm cu instalarea cortului și sper eu să fac rost și de butelie tot mâine și să fac și conexiunea la gaz, care este foarte importantă pentru că vreau să mă încălzesc pe timp de noapte cu gaz și nu cu curent, pentru că e mai ieftin, dar dacă vreau pot să mă încălzesc și cu curent, am și opțiunea de a mă încălzi cu încălzirea electrică, pentru că această rulotă poate fi încălzită atât pe gaz cât și pe curent electric. Atât pentru astăzi, ne vedem mâine aici în campsite și sper să fie o zi la fel de frumoasă. Bună dimineața, dragi prieteni! După cum ați văzut ieri,
am instalat rulota în campsite, am conectat-o la apă, am conectat-o la curent, a mai rămas de făcut conexiunea la gaz, dar încă de dimineață deja sunt în drum spre locație. Vreau să mă apuc și să montez cortul, foarte important. Pentru că după ce voi monta cortul, mă voi uita la suprafețe pe acolo, să văd ce voi pune pe jos, cum voi amenaja și așa mai departe. Trebuie să iau niște măsurători. Dar până una alta, ce a mai rămas să vă arăt în acest episod este montarea cortului, adică a owning-ului, cum îl numesc, cum se cheamă pe engleză, cum îl numesc englezii. După ce montez cortul, să văd, poate mă ocup și de butelea de gaz tot astăzi fiind sâmbătă, și sper eu să fie o zi la fel de frumoasă ca cea de ieri. Ieri a fost cald, a mai bătut vântul pe alocuri, dar în mare a fost plăcut. E ora 10, aproape am băut cafeaua, nici n-am mai mâncat nimic cu gândul la ce am de făcut. Mă îndrept direct spre campsite să instalez cortul. Hai să vedem cum va decurge planul măreț. Ăsta e balaurul cu care trebuie să mă lupt. E Ditamai. Tot ce trebuie conține acest săculeț, săcoi mai degrabă, și va veni amplasat exact pe acest cadran metalic din aluminiu de aici. Efectiv, această șină va susține cortul. Bineînțeles, cu ancorările de rigoare în pământ și cu cele chestii din aluminiu. Hai să vedem ce iese. Trebuie să-l scot din sac și ușor, ușor să încerc să-l amplasez. Iar aici, în această trusă, am, nu pot să le numesc cuie, Ditamai, Ditamai chiroanele de-a dreptul. Sunt cele mai bune pe care am putut să le găsesc pe market pentru ancorat. Iar cu acest ciocan din cauciuc le voi bate efectiv în pământ. Cam așa arată scos din sac. Astea toate trebuie să le pun cap la cap și să iasă, ce veți vedea imediat. Da. Ia ca ce am făcut. L-am rupt exact când am vrut să-l pun. Am tras de materialul ăsta și l-am rupt exact deasupra. Nu știu dacă se mai poate face ceva cu el. Pur și simplu, când am tras de materialul ăsta peste iarnă, cum a stat în sacul ăla, nici nu l-am curățat cum trebuie când l-am strâns și probabil a putrezit puțin materialul ăsta, iar când am tras de el s-a rupt. Nu știu ce să fac, să-l mai pun, să nu-l mai pun, să cumpăr altul, dacă o fi. Mamă. Poate pot să-l lipesc cu ceva, cu vreo bandă, ceva. Era prea frumos să meargă totul ca pe roate, nu? A mers ca pe roate, dar pătrate. Când am tras de materialul ăla cum a fost depozitat, a putrezit efectiv. Dacă nu este depozitat corect, au fi avut umezeală de anul trecut când m-am grăbit eu să-l strâng și o fi putrezit puțin și când am tras cu forță de material nu mi-am dat seama, s-a rupt. Acum ce trebuie să fac? Am căutat rapid pe net, mă duc la un Screwfix, un magazin din ăsta pentru tot felul scule, chestii, că am văzut eu un fel de bandă pe care aș putea să o folosesc pentru tot felul de suprafețe, waterproof, poate fi folosită în orice condiții. Merg până la Screwfix să cumpăr o bandă din aia și efectiv să încerc să-l repar, pentru că nu vreau să cumpăr altul. Nu vreau să îmi ridic bariera, vă arăt și vouă.
Fără telecomandă de acces n-ai nicio șansă să intri sau să ieși. Da, să încerc să-l repar pentru că e foarte scump, e câteva sute de lire un cort de ăsta și pentru o ruptură hai să văd ce reușesc să fac. Merg să văd dacă găsesc banda asta, să o cumpăr și după aia să încerc să-l repar. Gata, am luat banda asta de aici de la Screwfix. Scrie pe ea T-Rex și e un cap de dinozaur. Hai să vedem dacă chiar ține și își face treaba așa cum mușcă dinozaurul din titlul ăsta. Băieții ăștia de aici de la Screwfix au zis că este foarte bună pentru ce vreau eu să fac. Așa că am toată încrederea. Cam scumpișoară, 8 metri de bandă din asta, 10 lire. Dar sper să-și facă treaba și să nu trebuiască să cumpăr alt cort. Hai la lipit! Haideți să vă arăt și vouă ruptura. Deci, asta e ruptura. L-am dat jos de pe rulotă să încerc să lucrez mai bine pe suprafața asta aici. Hey, Bibi! Și să încerc să repar, să lipesc. Să vedem ce iese. Investiție, 10 lire banda și 6 lire cutterul ăsta. Aveam nevoie de un cutter bun. Hai să văd cum arată după. Asta e rezultatul final. Cam așa arată la final. Pare o bandă, nu poți să zici că e un scoci. Pare o bandă mult mai rezistentă, mult mai lipicioasă, mult mai de calitate. Sper să fie în regulă. Cam așa arată. Cred că nici nu o să se observe, dar cel mai mult mă interesează să nu pătrundă apa. Bun, hai să încercăm iarăși. Hai să încerc să-l pun iarăși pe rulotă. Când crezi că ai tot ce trebuie ca să instalezi cortul, mai apare ceva. Mă duc după niște chestii de ancorare, niște plastice, o să vă arăt eu imediat. O să merg la un magazin Go Outdoors care au produse de genul. Între timp, ia uitați vremea. Ia uitați-vă vremea. Lume la pescuit acolo pe lac. E paradis aici, dar cel mai important lucru să fie așa afară și să vedem cum va fi vara 2025. Între timp încă un drum până în oraș, încă o fugă până în oraș după ce-mi trebuie. Dita mai magazinul pentru camping, tot ce vrei pentru caravane, pentru rulote, absolut tot ce vrei și ce nu vrei. Aici a trebuit să vin pentru că nu am găsit la Go Outdoors ce am nevoie și a trebuit să cumpăr de aici, unde într-adevăr sunt mult mai scumpe decât în alte părți sau decât pe Amazon. Dar sunt foarte multe produse frumoase, scaune frumoase, comfortable. Ia. Trebuie să-mi cumpăr și niște scaune din astea așa frumoase pentru la mai târziu. Astea sunt chestiile care îmi trebuiau. Dar pe Amazon 30 de astea 10 lire și aici am cumpărat cu 65 de pi bucata. Am luat numai 20 și am dat 13 lire. Au niște prețuri ăștia la magazinele lor de... Bine, ăsta e un magazin local, nu e ca magazinele mari și profită și ei. Își pun adaos comercial după cum vor ei mai bine, astfel încât să iasă cât mai mult în profit. Eu mă bucur că mi-am găsit pentru că nu dispun de timp acum să dau comandă pe Amazon și să mai aștept până mâine. Chiar dacă am Amazon Prime să livreze mâine, vreau să termin treaba azi.
Când mă apuc de un lucru, vreau să-l văd pus la punct. Mă așteptam să nu dureze atât de mult, dar ea ca e ora 2 și încă nu am fixat cortul. Acum mă duc înapoi în campsite, cam am tot ce-mi trebuie și sper în maxim o oră să reușesc să termin treaba, să pot să mai fac și eu ceva astăzi pentru mine, așa, fiind sâmbătă. Poate să ies la o cafea mai târziu, cine știe. Deocamdată să văd treaba terminată. Cu păsărelele pe fundal aici care cântă, vreau să vă arăt un mic truc. Atunci când bați cuiele de fixare în pământ, să nu le bați drept. Le bați puțin înclinat, nu chiar la 45 de grade, undeva pe la 35 de grade unghiul, astfel încât atunci când e vânt să o pună rezistență cât mai mare și să ancoreze cât mai bine cortul. Gata, în sfârșit am amenajat și cortul. Haideți să vă arăt cum a ieșit. Cam așa arată de la exterior. Apoi amenajarea la interior va urma. E puțin murdar cum a stat peste iarnă, dar pot să-l spăl, pot să-l fac să-l cosmetizez să arate chiar foarte bine. După cum vedeți, l-am pus cât se poate de bine, eu zic că l-am pus perfect, am și experiență. L-am ancorat absolut perfect la unghiuri și bineînțeles se vede în cuie adevărate, chiroane, frumos. Astea sunt cauciucurile alea care îmi lipseau. Fără astea nu puteam efectiv să mă leg de cortul propriu zis și cuie. Gata, happy day pentru azi, mission completed. Ăsta a fost episodul. Eu vă mulțumesc tare mult că mă urmăriți. Vă rog să-mi dați un like și un coment dacă doriți și vă aștept în episoadele următoare să vedeți aventura la rulotă. În episodul următor voi continua cu amenajarea atât la interior cât și a cortului, să transformăm spațiul într-un spațiu cât mai prielnic pentru locuit, cu cât mai multe facilități, ca la o casă sau chiar mai bine. Până data viitoare, de aici din campsite, noua mea casă, vă spun la revedere!